Când mă duc la o nuntă, am de ales. Uite, eu am o sensibilitate auditivă foarte puternică. Când mergem în Londra, în restaurante mai gălăgioase sau baruri sau pub-uri, le zic, am o sensibilitate auditivă, nu vă supărați, putem să schimbăm, să mergem la următorul bar și fac eu research-ul să le dau care este barul la care să mergem. Nicio problemă. Nici nu trebuie să menționez că am ADHD și am găsit și soluția. Când mă duc la o nuntă, am de ales. O să fie foarte mulți stimuli, o să fie mult peste ceea ce îmi place mie, pot să aleg dacă vreau să mă duc sau nu mă duc. Normal că se merită dacă mă duc la prietena mea cea mai bună la nuntă, dar fac o alegere conștientă și știu că acest stimul vor contribui. Nu o să mă trezesc la un moment dat să mă ia prin surprindere, să mă ridic de la masă supărată pe anumite lucruri, pentru că pot să monitorizez deja. Și mi-a rămas mie la un moment dat o etichetă Roxy când se supără pleacă de la masă. Acum înțeleg cum se umplea paharul și sunt în poziție să decid dacă se merită sau nu se merită, pentru că sunt anumite situații în care înțelegi, se merită. Acest context va trebui să-l duc până în capăt, dar înțeleg ce mi se întâmplă, nu mă ia prin surprindere.